The following program is in Romanian. 3ZZZ, Multicultural Radio. Bună ziua, dragi ascultători, și bine v-am găsit la o nouă emisiune în limba română. Sunt Ben Todică, gazda dumneavoastră de astăzi. Ca de obicei, am să încep emisiunea cu un moment poetic, de asta dată mai complex. Am să-l mixez, sau să zic, o să fac o coproducție în acest moment poetic româno-chineză. Soția mea fiind chinezoaică, am zis, hai să fac o coproducție româno-chineză. Am să recit poezie în limba română, acompaniată de o voce chineză. Și poate că ar trebui să intitulez această emisiune de astăzi Arcada păsărilor cerului. Arcada libertății, arcada frăției, arcada iubirii de oameni, de neam. Poate că tema emisiunii de astăzi o să fie dictată de muzică și astăzi am hotărât să aleg mai multe versiuni la un cântec de muzică populară, de care poate foarte mult s-am uitat, o melodie care se intitulează Lie ciocârlie. Din păcate, foarte mulți nu realizează ce efect are muzica populară strămoșească asupra noastră. Ne pompează în ființă energia divină, ne repară ADN-ul distrus de haosul modernismului în care ne zbatem, în care uităm să ne relaxăm sufletul și mintea. Pentru cei care nu știu, Lie ciocârlie este un cântec de jale, de disperare și de împăcare pentru copiii ei care muriseră, puii ciocârliei. Să începem cu momentul poetic. Pe urmele fiecărui pas, o singură secundă, Arcada iubirii de Irina Lucia Mihalca. Prin aerul blând al serii, un cântec delicat se răsfiră în armonie, o bucurie a sufletului, o evadare în tunelurile nopții, o stare de spirit în căutarea nectarului vieții. Coincidence makes sense. I'll be with you. Șoapte arse de căldura viselor pierdute. You don't have to speak. I feel. Emotional landscapes. Li passami
ready to kiss up. You push me up to. Cu mâinile atingi fiecare sunet, din melodie extragi cheia înțelegerii. Emergency. How beautiful to be stayed at. Emergency is where I want to be stayed O singură secundă schimbă mult. Există 1000 de așteptări în inima ta. Suntem noi, oare, în lumea noastră? Un glob minuscul de cristal în care e închisă frumusețea lumii poate deveni o boabă de rouă ce nu poate fi întoarsă și nici păstrată decât în amintiri. O frunză de arțar, o stea, o floare, un surâs, o poveste, toate în cap într-o picătură de apă, iar lumea aceasta într-un bob de rouă așezat pe o frunză de lotus. În razele lunii, un strop de apă desprins, crescut cu razele soarelui, devenit univers prin deschiderea porților soarelui nostru. Un val plesnește în noapte, cuvintele vorbesc misterios prin tăceri, inspiri adânc sărutul, e noaptea din noapte, ca visul din vis, ca ochiul din lacrimă. Cineva invizibil mângâie păpădiile din zâmbetul ei, copil plutind în șoapta timpului. Sângele tău stingher fără ea, cutreierând cerul primăverii, iubirea voastră țipă în oarbe oglinzi, lumea îți scapă din mână, timpul se scurge prin inima ta. Voi pleca din atâtea vieți trăite și visate, pe urmele fiecărui pas, prin fiecare viață, prin lumină, doar spre lumină.
în tăcere, inima ta naufragiază. Lumea se termină aici, atunci când natura se odihnește. Oh, let no one see you see what's inside of me. You don't have to speak. I feel. La malul curbat deasupra orizontului albastru, Duhul tău se liniștește. Un fâlfâit de aripi și binecuvântarea albă. Departe ai ajuns. Acum simți pacea abandonului în ceața sfârșitului, cristal strălucitor, pentru ca îngerii să îți deschidă calea. Să începem cu știrile. Eveniment top. Discuții privind reformarea legilor siguranței naționale române se impuneau. S-a constatat în diverse ocazii că unele acte normative sunt învechite, inadecvate sau greu de aplicat. Plecând de la această premisă, președintele Claus Iohannis a avut săptămâna aceasta consultări cu formațiunile parlamentare pe marginea respectivelor acte normative. Concluzia a fost că legile care vizează securitatea națională trebuie actualizate. Vor exista 2 pachete. Cu precizări, Claus Iohannis. Un prim pachet, care este format din 3 legi, este în procedură avansată în guvern. Este vorba de îmbunătățirea legii de combatere a terorismului. A doua lege este legea care clarifică situația cartelelor prepaid. Și a treia este legea care se referă la securitatea informatică. Din discuțiile cu partidele am ajuns la concluzia că este fezabil să se încerce finalizarea acestor legi încă în această sesiune parlamentară. Al doilea pachet conține legi care sunt cel puțin la fel de importante, dar nu sunt încă în faze atât de avansate. Șeful statului român a mai subliniat că legislația în domeniul siguranței naționale poate fi stabilă doar dacă este însușită de cea mai mare parte a politicienilor și are aprobarea societății civile. Pe de altă parte, deputații de la București au adoptat miercuri controversatul proiect al legii dării în plată. Documentul a suferit câteva modificări după ce președintele Claus Iohannis l-a trimis Parlamentului pentru reexaminare. De prevederile actului normativ beneficiază persoane fizice care au luat un credit ipotecar de maximum 250.000 de euro pentru achiziționarea sau construirea unei locuințe. Cei în incapacitatea de a-și plăti ratele pot să închidă creditul prin simpla cedare a imobilului la bancă sau să cedeze băncilor bunurile ipotecate. După votul din Camera Deputaților, care a avut valoare decizională, legea a fost trimisă spre promulgare șefului statului. Președintele Iohannis nu mai are dreptul să ceară o nouă reexaminare. Documentul poate fi însă eventual contestat la Curtea Constituțională. Ministrul Muncii, Ana Costea, și-a înaintat demisia, iar premierul Dacian Cioloș i-a acceptat-o. Gestul survine în contextul în care sindicatele și-au exprimat nemulțumirea în legătură cu un proiect de ordonanță privind salarizarea din sectorul bugetar, iar Ana Costea și-a retras susținerea față de document. Președintele Blocului Național Sindical, Dumitru Costin, a punctat. Așteptam lucruri bune din poziția de ministru al muncii. Am constatat însă că ușor i s-au luat din mandat lucruri importante, cum ar fi și acest demers de scrierea unui proiect de lege a salarizării în sectorul bugetar.
Am aflat că de aproape 2 luni de zile răspunderea asta fusese mutată la Secretariatul General al Guvernului, iar pe de altă parte, chiar în urmă cu 2 zile, atunci când eu i-am cerut doamnei ministru să retragă acest proiect, domnia sa a condiționat retragerea proiectului de demisia domniei sale. Pentru mine a fost mai mult decât evident că proiectul respectiv nu era al ei. A fost obligată să și-l asume. Până la urmă, a făcut bine că a plecat. Cred că ar fi putut să facă lucruri bune, dar n-a fost lăsat. Între timp, premierul Dacian Cioloș a anunțat că executivul va continua săptămâna viitoare discuțiile cu partenerii sociali despre salarizarea bugetarilor, pentru a găsi o soluție acceptabilă și fezabilă din punct de vedere bugetar și legal. Marian Munteanu este de săptămâna aceasta noul candidat al liberalilor la primăria Bucureștiului, după retragerea din cursa electorală a lui Ludovic Orban, acuzat într-un dosar de corupție. Un portret succint i-a făcut copreședintele PNL, Alina Gorghiu. Opțiunea este către domnul Marian Munteanu, reprezentant al societății civile, un om care este un simbol al anilor 90, unul din liderii mișcărilor de studenți de la acea vreme și un simbol de asemenea al mișcării anticomuniste, un om cu care cred că Partidul Național Liberal are create toate premizele pentru câștigarea bătăliei în București. Mai multe organizații civice și pentru apărarea drepturilor omului au făcut un apel către conducerea PNL să îl retragă însă pe Marian Munteanu din cursa pentru primăria capitalei, acuzându-l de simpatii de orientare fascistă. Pentru gestionarea Bucureștiului și-au mai anunțat candidaturile social-democrata Gabriela Firea, Nicu Șordan din partea Uniunii Salvați Bucureștiul și Ciprian Ciucu, independent, susținut de partidul M10. Înscrierile electorale se pot face până pe 26 aprilie. Alegerile locale vor avea loc pe 5 iunie. Luni la București a fost lansată oficial o subscripție națională pentru cumpărarea operei celebrului sculptor român Constantin Brâncuș, Cumințenia Pământului. Ministrul Culturii, Vlad Alexandrescu. Noi am deschis conturile în euro, dolari și, bineînțeles, în lei la Trezoreria Statului și la încă 6 bănci comerciale care au acceptat să lucreze cu noi fără niciun fel de comisioane. Conturile sunt deja anunțate pe site-ul Ministerului Culturii și sunt de asemenea anunțate pe o pagină de internet dedicată, pagina cumințeniapământului.ro, implicată în toată campania de comunicare pe care o vom începe în curând. Din cele 11 milioane cât costă sculptura, de la buget vor fi scoase 5, restul de 6 milioane urmând să fie adunate până pe 30 septembrie de la români. Pe de altă parte, 5 filme au fost selecționate la cel mai mare festival internațional de gen, al 69-lea de la Cannes din 11-22 mai. Lungmetrajele Bacalaureat de Cristian Mungiu și Sierra Nevada de Cristi Puiu vor concura în competiția oficială, iar Câini, al lui Bogdan Mirică, în secțiunea Un certain regard. În competiția oficială de scurtmetraje figurează 4:15 PM Sfârșitul lumii, regizat de Cătălin Rotaru și Gabi Virginia Șarga, iar la secțiunea Cine Fondation, România este reprezentată de Toate fluviile curg în mare, în regia lui Alexandru Badea. Sport la Radio România Internațional. Dragi ascultători, bun găsit! Performanța numărul 1 a săptămânii trecute a fost realizată de echipa de handbal feminin a clubului CSM București. Campioanele României au reușit calificarea în careul de aș al Ligii Campionilor după o dublă victorie în fața echipei ruse Rostov-Don. În manșa 1, pe 2 aprilie, formația română câștigase acasă cu 26-25. În retur, sâmbătă în Rusia, CSM s-a impus cu 28-27 după un joc în care a controlat partida de la un capăt la altul și a condus chiar și la 7 goluri pe tabela de marcaj. Alături de CSM, în turneul Final Four al Ligii Campionilor, programat la Budapesta pe 7 și 8 mai, vor mai evolua echipa maghiară Győr, formația macedoneană Vardar Skopje și gruparea muntenegreană Budućnost Podgorița. Actuala campioană a Europei, Budućnost a reușit calificarea în careul de aș al ligii după ce a eliminat HCM Baia Mare, de care a trecut cu 29-24 în România și cu 32-25 la Podgorița.
Naționala masculină de handbal a României s-a calificat în faza grupelor preliminarilor campionatului european din 2018. Duminică, tricolorii au învins Israelul cu scorul de 32-21 la Călăraș în manșa secundă a play-off-ului. În tur la Tel Aviv ei câștigaseră cu 30-27. Sportivii români au cucerit o medalie de aur și 2 de bronz duminică în prima zi a campionatelor europene de haltere din localitatea norvegiană Forde. Monica Cengeri a cucerit aurul la stilul smuls în cadrul categoriei 48 de kg, ridicând 83 de kg. La aruncat, Cengeri s-a clasat doar pe 6 cu 95 de kg, ratând 2 tentative la 98. La total, Monica Cengeri a câștigat bronzul cu 178 de kg. La masculin, în limitele categoriei 56 de kg, Ilie Constantin Ciotoiu a obținut medalia de bronz la total cu 247 de kg. La smuls, el s-a clasat pe locul 5, el l-a aruncat pe 4. Trecem la fotbal, mai exact la etapa a 6 a fazei play-off-play-out a campionatului Ligii 1. În play-out, vineri la Chiajna, Concordia și Petrolul Ploiești au încheiat la egalitate scor 1-1. Cu același rezultat s-a încheiat și jocul de sâmbătă de la Craiova dintre CSU și CFR Cluj. Duminică, la Timișoara, Poli a trecut de FC Voluntar cu 2-1. Luni, ultimul joc, FC Botoșan cu CSMS Iași. În play-off sâmbătă, Astra Giurgiu a trecut cu 3-1 în deplasare de Viitorul Constanța. Duminică, derbiul Steaua Dinamo s-a încheiat egal 1-1. Ultimul joc, luni, Pandurii Târgu Jiu cu ASEA Târgu Mureș. În clasament conduce Astra la 3 puncte distanță de Steaua. În final, vă amintim că puteți găsi rubrica noastră sportivă și pe internet, mai exact pe site-ul web www.rri.ro, precum și în rețeaua Facebook pe profilul Radio România Internațional. Mulțumesc Roxana Vasile și Florin Orban. Lie Ciocârlie, impresionanta poveste a Mariei Lătărețu, publicată de Ionuț Tudorică. De Maria Lătărețu am auzit de la bunicii mei din Oltenia, dar nu oricum, ca de cea mai mare cântăreață de muzică populară care a existat. Lătăreața era pusă deoparte. Îi știu muzica, dar tragica ei poveste, greu de aflat la vremea asta, am găsit-o într-un comentariu pe YouTube la Lie Ciocârlie. Curând după ce s-a măritat, a rămas grea și a născut primul băiat, Gică. Spunea Maria Lătărețu că era atât de frumos, că erau topiți după el. A murit la 2 ani și jumătate, pentru că a răcit și nu erau pe vremea aceea medicamente la sat. Apoi l-a avut pe bărbatul meu, Ion, apoi o fetiță, Măriuca, ce îi moștenea vocea și talentul, dar care a murit la 6 ani, mușcată rău de un câine. S-a întâmplat acolo, la Lelești, unde Maria și Tică își lăsau copiii în grija soacrei, cât ei cântau la Târgu Jiu și mai apoi la București. Vorbim de anii 30, până în război. Au urmat apoi 2 fetițe gemene, moarte și ele la 1 an și jumătate, tot din lipsă de medicamente. Iar ultimul, un băiețel, mort la 3 zile după ce venise pe lume, a fost născut la o nuntă, unde Maria se dusese să cânte. S-a împiedicat de un ciot, a căzut și a avut o naștere prematură. Pe urmă a pierdut 2 case, una la București, pe care i-a făcut-o una cu pământul bombardamentul americanilor, și una la Târgu Jiu, pe care și-a construit-o cu mare trudă și sacrificii, vânzându-și prețioasele costume populare, lucrate cu mâna ei, dar în care n-a locuit niciun ceas, pentru că au venit comuniștii și i-au naționalizat-o. Melodia a fost preluată mai târziu și cumințită de Maria Ciobanu, o versiune foarte reușită artistic, în care s-a și consacrat, dar din care au ieșit aspectele dure ale vieții celelalte Marii. Versiunea Mariei Ciobanu e cântată acum de Vitas sau Andra
sau Tristarul sau surprinzător de frumos de Andreea Bănică. Să ascultăm în continuare pe Maria Lătărețu. Singură pe lan, fără ciocârlan. Mie mi-a venit de anul trecut, de anul trecut, puibul mi-am făcut sub brazde de plumb. Puibul mi-am făcut sub brazde de plumb. Plugul n-a știut, puibul mi-a stârnit, puibul mi-a stârnit, puii mi-au murit, puii mi-au murit. Puibul mi-a stârnit, puii mi-au murit. Și mi-am pus în gând ca să zboar în vânt, ca să zboar în vânt, să dau de pământ, să mor mai curând, să dau de pământ, să mor mai curând. Bună ziua, sunt Ben Todică de la Radio 3ZZZ. Da, bună, domnul, ce faceți? Bună, uite, am primit mesajul dumneavoastră ieri. Noi v-am invitat, noi invităm pe toată lumea, e o demonstrație comunitară și am avut numărul dumneavoastră și v-am sunat. Cu cine stau de vorbă? Cu domnul Mircea Câmpianu. Mircea Câmpianu de la Biserica Penticostală. Noi suntem din partea Asociației Comunității Române, de fapt. Am deschis o asociație comunitară română care se ocupă cu lucrurile astea. Nu vrem să fie implicată biserica, pentru că noi din partea bisericii. Deci sunt de la Biserica Penticostală Tabor, din Sunshine, da, sunt păstor și sunt și președintele Asociației Comunității Române din Australia. Aș vrea să ne spuneți mai multe despre evenimentul ăsta, pentru că știu că a mai avut loc odată
Aș dori să ne spuneți ce s-a întâmplat data trecută, cum s-a rezolvat și de ce sunteți din nou în fața Parlamentului acum. În 30 ianuarie, când a fost demonstrația, am fost peste 400 de demonstranți. Am demonstrat împotriva sistemului de copii pentru protecția copilului din Norvegia. Se numește Barnevernet și după câte probabil unul dintre noastre știți, sunt 11 familii de români cărora li s-a luat copiii. Nu numai una, ci sunt 11 familii. Familia Nan, familia Rădulescu, familia Bodnariu și celelalte familii cărora abuziv li s-au luat copiii de acasă. Pentru unii de acasă, alții de la școală. Și lucrul acesta ne-a scos în stradă să facem o demonstrație pentru a arăta sau cel puțin a da publicității tot ceea ce se întâmplă în Norvegia. Dacă vă veți uita la ceea ce se întâmplă de fapt în Norvegia, vă veți da seama că nu-i doar au luat copiii numai de dragul de a lua copii, ci pur și simplu sunt alte cauze care le puteți găsi pe internet fiecare. De aceea cred că am zis că era foarte important pentru toată comunitatea română să participe. Familiile din Australia sunt sub asediu. Dacă vă uitați-vă ce se întâmplă numai în jurul nostru. Nu numai violență, dar sunt atâtea lucruri care de fapt lovesc împotriva familiei și lucrul acesta ar fi trebuit să ne pună pe gânduri pe fiecare. Dar noi cel puțin vrem să suportăm și suntem pentru familia Bodnariu și asta este de fapt cauza care suntem acolo în mod special. Ce s-a întâmplat cu familia Bodnariu? Că data trecută am înțeles că a fost protestul și s-a descoperit, parcă așa citisem, pe internet și am dat și la radio, parcă se rezolvase cumva, adică se descoperise că ar fi o problemă particulară de familie. Nu, nici pomenială. Era vorba de... Sunt tot felul de informații false care circulă și bineînțeles că nu le poți controla, dar era vorba despre bunicul lui Ruth, care a fost în anii 1920, deci anii 20, anii 30. Nimic de a face cu sistemul de acum. Deci nu are absolut nimic de a face cu lucruri interioare, ci pur și simplu are de a face cu faptul că cele două fetițe au cântat o melodie creștină la școală. Și lucrul acesta a supărat directoarea, a anunțat Barnevernetul și pur și simplu a venit de la școală și i-a luat. Fără niciun rol judecătoresc. Nu numai că i-au luat pe cele două fetițe, au mers acasă, au luat și pe cei de băieți și pe cel de 3 luni de zile. În primul rând, lucrurile nu s-au rezolvat. Deci a fost un cort în care cortul a decis că, într-adevăr, Barnevernetul a abuzat familia Bodnariu, le-a dat copiii înapoi, unul din copii, de fapt, cel mai mic, bebelușul de 8 luni de zile, a fost luat de la 3 luni de zile și la 8 luni de zile a fost înapoiat familiei, acum câteva săptămâni. Consider că e datorită protestelor care au fost făcute în întreaga lume. Deci nici de cum încă lucrurile nu sunt rezolvate, sunt la cort, în data de 30 mai va fi hotărârea definitivă, dar protestele care au fost în toată lumea, acum eu mă așteptam ca toată națiunea română să iasă în față, sunt 7 familii, sau cel puțin românii de aici, sunt 7 familii de români care indică sunt și dintre ortodoxi, nu contează de religie, dar li s-au luat copiii și trebuiau să fim și noi prezenți la demonstrația din 30 ianuarie. Un alt punct care s-a rezolvat, am fost luat un interviu de la ziarul din Norvegia. Demonstrația din Melbourne a avut un sunet internațional. Cei din Norvegia au luat aminte la ceea ce s-a întâmplat și vrem să credem lucrul acesta că a avut o mare influență asupra deciziei de a înapoia cel puțin pe bebelușul Ezechiel să-l înapoieze părinților. Noi credem lucrul acesta și de aceea și continuăm să demonstrăm, nu numai pentru Bodnariu, dar și celelalte familii de români. Deci, invitația pentru protest astăzi este ca să susțineți... Din nou familia Bodnariu. Barnevernetul nu a găsit nimic împotriva familiei Bodnariu. Deci nu are nicio dovadă. Noi nu protestăm numai de dragul protestelor. Dacă era ceva, o violență asupra copiilor sau alte lucruri, bineînțeles că am fi înțeles situația. Dar până la ora actuală nu este niciun
o dovadă asupra familiei că ar fi neglijat sau abuzat copiii, așa ceva nu există. Din contră, avocații din Norvegia, care sunt din partea familiei, avocații care se ocupă cu cazul copiilor au descoperit că, sau cel puțin au tras concluzia că familia Bodnariu e o familie exemplară și nu există caz de abuz în cazul copiilor. Vreți să adăugați câteva cuvinte pentru comunitate? Deci, mulțumesc tuturor. Știu că au fost și români care au simțit cu această cauză. Mulțumesc tuturor care au participat. A fost un număr frumos. Nu am așteptat să fie peste 400, aproape 500 poate de demonstranți. Se vede că, într-adevăr, suntem români și simțim unii cu alții și ar trebui să simțim și mai mult și să... Cazuri de genul acesta cred că ne unește ca și comunitate și mă bucur că putem să fim în fața Parlamentului și să arătăm că și națiunea română are oameni buni și oameni care merită, pentru care să fim împreună. Și dacă nu se rezolvă de data asta, dumneavoastră veți continua să faceți proteste până când se rezolvă problema? Protestul se ține în peste 60 de orașe și 20 de țări. Nu am lista cu toate țările și orașele care se întâmplă, dar peste 20 de țări, cel puțin așa știu la ultima oră, în care se țin proteste pentru familia Bodnariu. Amintesc Italia, Germania, Norvegia, America, Anglia, Grecia, România, bineînțeles. Problema este că lucrurile, dacă nu se rezolvă, sunt încă avocați care ei, de fapt, luptă pentru familia Bodnariu. Noi doar în stradă susținem cauza aceasta, dând pe față nedreptățile și tot ceea ce se întâmplă acolo în Norvegia împotriva familiei. Dumneavoastră v-ați alăturat celorlalte grupuri din lume sau v-ați coordonat împreună să faceți protestul deodată? Bineînțeles că ne-am coordonat împreună, din toată lumea ne-am coordonat și am hotărât ca data de 16 aprilie să fie o demonstrație mondială. N-a fost inițiativa mea pentru data de 16, noi am luat inițiativă pentru Australia și fiecare în țara respectivă a luat inițiativa să organizeze demonstrațiile în orașele respective, fiecare de unde sunt. Da, noi vă dorim succes în continuare și suntem alături de dumneavoastră și sperăm ca această problemă să rezolve, copiii să fie returnați, adică dați înapoi părinților și faptul ăsta ne face să fim mândri că suntem români, că se aud și acțiuni pozitive și că nu suntem chiar atât de despărțiți unii de alții. Vreau să mai adaug că acest caz al familiei Bodnariu a ajuns și la BBC. Dacă vă uitați, veți găsi cazul în care BBC a luat un interviu. Este în favoarea familiei Bodnariu. Cazul familiei Bodnariu a ajuns și în Senatul American. Cei din Statele Unite, familia, cei care susțin cauza familiei Bodnariu, l-au introdus această problemă și în Senatul Statelor Unite ca să fie cunoscută. Deci lucrurile nu le lăsăm și ne luptăm pentru orice familie, așa cum am spus și celelalte familii de români, după câte cunosc, sunt 11 familii de români la care le s-au luat copiii din Norvegia. Noi vă mulțumim în continuare pentru efortul dumneavoastră și ne alăturăm și noi în speranța că se va rezolva și vă așteptăm pe viitor la o emisiune să discutăm despre lucruri și mai frumoase decât lucruri triste. Vă mulțumesc că mi-ați acordat timpul acesta și urez tuturor ascultătorilor o dupămasă plăcută și Doamne ajută tuturor. Doamne ajută și să auzim numai de bine. La revedere! La revedere!
unde-i mai răcoare? La izvoare feci, ori vrei să mă-mi treci Ați ascultat o versiune a Aliei Ciocârliei, interpretată de Miruna Buză în emisiunea X Factor din România. Știri comunitare. Z este un post de radio comunitar care se bazează pe voluntari. Avem nevoie de abonamentul dumneavoastră pentru a rămâne pe undele radio. Susțineți postul 3ZZZ și programul în limba română, devenind membru pentru $15 preț întreg sau $10 reducere. Abonamentul dumneavoastră pe 12 luni va mai ține în viață acest program pentru încă un an. Fără abonamentul dumneavoastră, acest program nu va mai putea fi difuzat. Dacă deveniți membri, vom continua să vă transmitem știri comunitare, informații și divertisment. De aceea vă rugăm să ne ajutați prin a deveni membri. Sunați-ne la 9415 1923. Repet, 9415 1923. Ce facem cu acești pungași? Maria Deana Popescu. Un editorial apărut în revista Artemis. Banii au luat circuite periculoase după criza mondială din 2008. Sume uriașe au ieșit din România și au fost ascunse în paradisuri fiscale. Acum, iată, lumea este zguduită de o mega escrocherie transfrontalieră. Liderii politici ai lumii, oameni de afaceri, sportivi și actori celebri, oameni bogați, gulere albe, bancheri și bănci, alți escroci cu funcții înalte în state ale lumii și în țara noastră au folosit mașinăriile paradisurilor fiscale pentru a-și ascunde banii murdari și a-i proteja de taxe. Peste 100 de nume grele din România apar în dosarele Panama Papers. Numărul companiilor românești controlate de offshore-uri s-a dublat în ultimii 10 ani și a ajuns la 9000, scrie Rice Project. Multe dintre aceste firme au obținut contracte importante cu statul. La câtă austeritate, sărăcie și foame au îndurat românii, în timp ce acești infractori de rang înalt scoteau din țară banii poporului. Ar trebui ca tot românul să meargă la vot și să pună ștampila în chenarul alb, stârpind astfel infracțiunile la vârf. Să iasă în stradă și să-i trimită acolo unde le este locul pe toți cei care au făcut politică de vârf după 1990. Așa cum a luat sfârșit epoca socialistă cu politicienii ei, deși corupția în rândul lor era absentă. Tot așa trebuie să dispară capitalismul democrat cu toți acești șarlatani și trădători care i-au vândut pe români și i-au aruncat în iadul sărăciei. Numai așa vom putea scăpa de nerușinații exploatatori ai poporului, corupți până în măduva oaselor. Prima victimă a Panama Papers este premierul Islandei, căruia islandezii ieșiți în stradă i-au cerut demisia, lucru care s-a și întâmplat, sub presiunea străzii, după ce, ca primă reacție, fostul premier Sigmundur David refuzase cu vehemență solicitarea imperativă a oamenilor ieșiți masiv în stradă. Imediat după această demisie, guvernul islandez a nominalizat un premier interimar și a cerut alegeri anticipate. Ei, așa da, atitudine și reacție fermă a străzii. Așa da, operativitate în procesul de salubrizare a societății. Așa da, manifestare autentică a democrației. Cântă cucul, bată-l vina, de răsună-n Bucovina. Cântă cucul într-un brăduț, de răsună-n Cernăuț. Cântă cucul, bată-l vina, de răsună-n Bucovina. Cântă cucul într-un brăduț,
unele și s-au pus altele. Ne-au înghițit mările, ne-au golit satele, ne-au alungat mamele și ne-au pus zăvoarele. Suntem copiii unei văduve bătrâne pe cale de moarte, pierdută în trecut ce-și duce greu crucea pe spate. Doamne, unde se ascunde acum cu coana dreptate? Unde a fost îngropată să o dezgropăm cu mâinile goale sau poate să o strângem la piept? Cântă cucul, bată-l vina, te răsună în Bucovina. Cântă cucul într-un brăduț, te răsună în Cernăuț. Cântă cucul, bată-l vina, te răsună în Bucovina. Cântă cucul într-un brăduț, te răsună în Cernăuț. Din văzduh, din glii, trecute prin mii de făclii, șoptite de vânt și ascunse în adânc de pământ, prin morți se strecoară, dar nu pot să moară. Suflete de nai ce le auzi plângând. Suntem un popor ce fără departe, pierdute prin vreme, dar tot mai răzbate, cu capul plecat și zuliți la spate, cu ochii legați și mâini dezlegate. Moldova, iartă-ți feșorii și chemă-i acasă, că ei toți se luptă cu dorul ce apasă și nu te mai lasă, cheamă-i, te rog. Ridică-le capul și iartă pe toți. Bogatul, săracul, a venit vremea. Nu sta îngenunchiată Moldova, e timpul să fie eliberată. Cântă cucul, bată-l vina, bată-l vina. Cântă cucul. Tinerii noștri au talent. Andrei Ioniță cântă cucul. Astăzi, în Europa, este interzis să spui adevărul. Victor Orban, Ungaria. Omerta mass media din România. Un discurs incomod pentru deciziile arbitrare și dăunătoare ale conglomeratului european, Uniunea Europeană, circulă pe internet. Un discurs la fel de incomod și pentru preaplecații servitori oficiali instalați la pupitrele de comandă ale României, vreme de 26 de ani. Un discurs prea puțin văzut și auzit, prea puțin comentat, aproape neluat în seamă de turma de oi condusă spre prăpastie de niște ciobani tâmpiți. Cu atât mai regretabil cu cât referirea premierului ungur la țara noastră este în egală măsură și umilitoare și reală. În discursul rostit la 15 martie, de ziua maghiarilor de pretutindeni, prim-ministrul Ungariei, Victor Orban, s-a adresat națiunii sale, referindu-se la criza migranților, prilej cu care a denunțat puterile obscure, ce controlează valurile milioanelor de năvălitori, dorind să transforme Europa în ruină. Victor Orban a declarat că a devenit timpul să se tragă alarma și europenii să se adune aliați pentru a preveni distrugerea Europei, că liderii Uniunii Europene și cetățenii Europei nu mai pot trăi în două lumi separate. După cum relatează MTI, citată de Mediafex, într-un discurs rostit în fața Parlamentului Ungariei, Victor Orban a afirmat: refuz să transform Ungaria în România. Voi respinge orice proceduri extraordinare menite să acorde unor comisii parlamentare puterea autorităților responsabile de aplicarea legii. Vă întrebați ce caută discursul unui neprieten al românilor în revista Artemis. Răspunsul este simplu. De-a lungul istoriei, ungurii au făcut mult rău românilor, dar asta nu trebuie să ne orbească rațiunea și, când au dreptate, trebuie să recunoaștem, să-i respectăm și să-i susținem. Instinctul de conservare i-a trezit la realitate pe polonezi, slovaci, austrieci și alte nații europene. Interesele pe termen lung ale popoarelor se ridică deasupra celor de conjunctură.
Românii dorm inconștienți sub amenințarea imensului drop de sare care stă să le cadă în cap și, când țara arde în foc, oficialii noștri se piaptănă. În timp ce premierul ungar se preocupă de soarta poporului și a țării sale, premierul României ne intoxică, vorbind anapoda despre cartelele telefonice românești implicate în organizarea atentatelor teroriste din Europa. Iar Iohannis se prezintă cu nevasta la un summit internațional unde prima doamnă n-avea ce căuta. Ar trebui ca președintele, guvernul și Parlamentul României să ia notițe din discursul premierului Ungariei și să învețe nu doar lecția demnității naționale, ci soluția salvării de la peire a neamului românesc. Reamintesc cuvintele fostului președinte al Poloniei, Lech Kaczynski, pentru care a plătit cu viața. Nu tot ce este bun pentru Uniunea Europeană este bun și pentru Polonia. Pentru a reveni la normalitate, România nu are nevoie de oameni obedienți Occidentului, precum Iohannis, Cioloș și gașca lui de tehnocrați, ci de oameni cu coloană verticală, dreaptă, asemenea lui Putin, Victor Orban, Beata Zidlo, Andrei Duda, a nu se confunda cu găgăuzul Duda de la Casa Regală. Români care să apere interesele țării, nu pe cele ale corporațiilor transnaționale. Semnează Ion Măldărescu, Artemis. De pământ și dai de pământ lie, lie, ciocârlie. De ce cânti pe fără ciocârlane, ce stai pe câmpie, singură pustie, lie, lie, ciocârlie. Ce nu cânti pe vale, unde-i mai răcoare, la izvoare reci, ori vrei să mă întreci, lie, Superba voce a Mariei Ciobanu. Și acum în continuare un reportaj intitulat Pe urmele iepurașului de Paște, un dialog în direct între Monica Stoica și Roxana Iorgulescu Bandrabur.
După caravana culturală desfășurată pentru românii din regiunea Vidin, Bulgaria, a venit rândul comunităților românești din regiunile Timocului și Voivodinei să se bucure în perioada 11-16 aprilie de o caravană a Teatrului pentru Copii, organizată de Institutul Cultural Român prin direcția Românii din afara granițelor. Ce reprezentații artistice aduce caravana în atenția copiilor din comunitățile românești din Serbia, aflăm de la trimisul Radio România Internațional la eveniment colega mea Roxana Iurculescu-Bandrabur. Bună ziua, Roxana! Bun găsit, Monica! Bun găsit ascultătorilor Radio România Internațional! Vă mai țin puțin în suspans cu titlurile spectacolelor, pentru că e o experiență care nu poate fi cuprinsă în câteva minute, dar o să vă spun despre ce e vorba. 11 aprilie a fost ziua în care am intrat prin vama de la Biserica Albă pe teritoriul Serbiei, unde merii înfloriți și pământul îngrijit, lucrat, înregistrează un impact vizual de poveste ce vine să șteargă experiența deloc plăcută a trecerii graniței într-o atitudine deloc prietenoasă a vameșilor sârbi. De ce s-a întâmplat lucrul ăsta? Un dialog surd sârbo-român în care nicio limbă de circulație internațională nu și-a găsit locul, construit pe tema unui ou, butaforie și a costumelor actorilor, ce, așa cum spuneai tu, se vor întâlni până pe 16 aprilie grație caravanei Teatrului pentru Copii, organizată de Institutul Cultural Român în parteneriat cu cele mai reprezentative asociații ale românilor din Serbia, Comunitatea Românilor din Serbia și Asociația pentru Cultura Românilor Vlahilor Ariadne Filum, cu micuții din Alibunar, Nicolinț, Uzdin, dar și Rânovăț, Podgorăț, Bolievăț și Bor. Dar a reușit, scuză-mă, Roxana, oul butaforic a reușit până la urmă să ajungă la copiii din Voivodina și Timoc, așa încât să se bucure la vederea lui. Deocamdată doar la cei din Voivodina, pentru că acolo ne aflăm, dar da, incidentul de la Vama a avut un final fericit datorat implicării comunității românilor din Serbia, unul dintre principalii organizatori, așa cum spuneam, care a reușit să clarifice lucrurile în limba sârbă. În fine, am înoptat la Covacița, de unde a și pornit astăzi seria spectacolelor și uite, acum îți răspund la întrebare. Primul a fost la Nicolinț, un sat cu populație majoritar românească, 90%, motiv pentru care școala elementară 2 octombrie își desfășoară cursurile în limba română, fiind de altfel una dintre puținele școli ale minorității române din Serbia cu predare exclusiv în limba română. Prima atestare documentară a școlii din Nicolinț, Banatul Sârbesc, datează în jurul anilor 1800, când avea un număr de 45 de elevi. Astăzi școala are 90 de elevi, clasele 1-8 și 17 preșcolari. Cel de-al doilea spectacol a avut loc la școala din Alibunar, o școală bilingvă, în care există, din păcate, mai puțin copii de etnie română, dar care este o școală absolut extraordinară, de altfel cu doamnele directoare Rodica Almăjan, doamna directoare de la școala din Alibunar, și cu doamna directoare a școlii din Nicolinț, Mărioara Giurici, ne vom întâlni în programele viitoare Radio România Internațional. Pe urmele Iepurașului de Paște este spectacolul la care te refereai, al cărui scenariu este realizat de Brândușa Ionașcu, regia Toni Dumitrescu. Este un proiect independent realizat de actori profesioniști din București, cu experiență demnă de menționat în această sferă a divertismentului pentru copii, ce are ca nucleu interacțiunea directă, implicarea activă a copiilor în acest exercițiu complex de limbă română, din care nu lipsesc culorile, muzica și personajele captivante, ale căror replici fac trimitere la diverse repere identitare românești. Ca să numesc întreaga echipă de actori, îi menționez și pe Elena Vasilică și Sebastian Anton Paul, alături de cei pe care i-am amintit deja, Brândușa Ionașcu și Toni Dumitrescu. Cât privește echipa Institutului Cultural Român, Vlad Condrea, expert ICR, este cel care ne însoțește, proiectul fiind coordonat tot de Adriana Gae, expert ICR, în cadrul Direcției Românii din afara granițelor, ICR, cu care v-ați întâlnit de altfel și săptămâna trecută, așa cum spuneai, de-a lungul călătoriei lor alături de prietenii Motanului încălțat. Corect. De la Motan am trecut acum la Iepuraș, care, iată, a fost un pic buclucaș. Cum ați fost primiți? Trebuie să vă spun, copiii au o reacție absolut incredibilă, au interacționat, au răspuns la ghicitori, au cântat cântecele copilăriei noastre din România, pur și simplu, privind din această perspectivă din sală, adică ai fi putut spune liniștit că ești acasă. Nu m-am simțit în altă parte decât acasă în copilăria mea. Putem numi, Roxana, această caravană artistică un cadou de Paști pentru copiii români din Timoc și Voivodina?
Cu siguranță da, și așa cum ne spuneau și domnii profesori și așa cum sper și eu, aceste spectacole cred că ar trebui să fie din ce în ce mai des, pentru că ele sunt un motiv de a-i determina nu numai pe copii, ci pe părinți să-și îndrume copiii spre școlile cu predare în limba română. Îți mulțumim foarte mult, Roxana, pentru informațiile oferite. Vom fi pe urmele iepurașului de Paște și în speță vom fi pe urmele tale, pentru că ne vom mai auzi la totul despre România cu informații de acolo, din inima comunității românești în care te afli. Și ai grijă. Ai grijă să nu mai urmează Valea Timocului și am multe să vă povestesc. Abia așteptăm să auzim. Îți mulțumim foarte mult. Așadar, ne va ține la curent Roxana Iorgulescu pe parcursul săptămânii cu desfășurarea evenimentelor artistice dedicate, spuneam, comunităților românești din regiunile Timocului și Voivodinei. Dar unde a stat 5 ani? Că mă enervez acum. N-a stat. Ascult de noi. Stai să vezi când puneau mâna pe ea. 5 ani am așteptat-o. Manuela Scripcaru, o interpretare de excepție la X Factor a melodiei Lie Ciocârlie. Maestra Zanfir.
Maestra Zamfir. Maestra Zamfir. Maestrul Zamfir și Vitas este cea mai frumoasă combinație cu o melodie deosebită, cu o voce de aur și cu un maestru adevărat. Mândria României. Ador vocea lui Vitas, e incredibilă. Un alt comentariu pe YouTube: sunt atât de impresionată. Cred că nu o să mai trăiesc asemenea momente impresionante. Zamfir și Vitas, doi nebuni pentru care sunt gata să mor, să le dau zilele mele inutile, pentru ca ei să cânte. În continuare vă las cu interpretarea lui Vitas. Oh
Dragi ascultători, iată ne-a ajuns la sfârșitul emisiunii. Bentodică vă urează un Paște fericit și până la o emisiune viitoare să auzim numai de bine. La revedere!